Bună toată lumea, eu sunt Rafael Bix și am un nou episod, doar că uitați, m-a invitat un coleg de-al meu de la școală, care se cheamă Flavius, și se pare că el a făcut multe lucruri. A zis că o să-mi pregătească o casă, dar nu știu unde. A zis că a făcut un semn. Dacă auziți niște zgomote, e de la un desen. Eu cred că o să sting imediat, dar... Ei, ok, hai să... Aș vrea să mă apuc să dau să fie mai ascunsă. Și zic că mi-a stat, dar nu mai țin eu prea bine minte unde era. Unde o fi făcut? A, da, pe aici. Mereu uitam. Op, așa. Crafting table. Ok. Uite aici care a zis el. Asta e casa mea. A, da, era și inter pe aici. Asta nu e semnul lui, parcă zic că a făcut un semn. Ok, s-a dus semnul. Și mi-a rog că unei mi se pare că la foc. Nu știu, orice a pus în chesturi. Multe lemnă. 29 de diamond, oh, bun. Orice în 3. Și de asta. Bun, enchanting table. Oare cum mai merge pe aici? Ok. Nu m-am prins. Ok, Ok, trebuie să ceva să vedem. Ok. Să vedem. Neajuns, ok. Bine să cuprins că asta, pup. Ok. Cineva o să citească asta. Acum scrie și tu. Bine. Bună, prietene. Mai încearcă. Duhnești. Drăguț. Bomboane gratis.
Ok. Ok. Bine. Bun. Bine, asta așa. Nu, e aici. Ok, trebuie să fac asta. Nu zic chiar nu, dar afară de Minecraft. Aici. E... Ok, trebuie să fac asta cu asta. Bă, dar mult în drum. Bine. Tăcița. Bun, mi-am un singur diamond și mi-am făcut chestii de armură de diamond. Am făcut armură de diamond. Și... Nu, cred că conține pantaloni. Nu vine, hai să ieșim de aici. Bine. Să punem ceva și să omorâm. Bine. Pune intrare pe aici. Ok. Vreau să baltă. Că nu vrea să sparg astea. După mă certă colegul. Că de ce ai spart acolo? Zic că asta e casa lui. Prin diamante. Oare și-l are diamante? Oare așa? Ok, n-are diamante, se vede. Sau poate are? Nu știu. Îmi bine. Oh, frate. Și am ieșit iar mă dă afară. Oh, nu știu. Oh, să nu mi-a dat afară. E bine, da. Ei, am găsit ceva să omorâm. Și dacă mai vrea și altcineva să facem o serie cu mapa asta, să-mi spuneți în comentarii. Uite aici, în sfârșit ceva să mor. Vino cu vreau să fie noapte. Tu. Pun pe pauză, stați gata. Ok, revin într-o secundă. Păi am revenit. Dacă întrebați ce am pus pauză a fost că vreau să pun pauză până vor veni monștri ca să băte. Eu nu sunt mă culc, fiindcă știți voi, vreau să bat mobii ăștia. Ok, monstru. Hai că mi-am făcut armură de diamond. Aproape full, dar un schelete. Un schelete Herobrine facem.
Hăia! Bun, l-am omorât. Ume la casca lui. Cred că îi dau colegului meu. Cred că vrea să mă culc. Ei, dar oricum ar fi, asta a fost cu episodul ăsta și ne vedem data viitoare. Pa, pa!